Te crezi șmecher și nu ai valoare? Atunci Dacia prezintă tuning pentru berlină. Vino acum la cel mai apropiat atelier autorizat Dacia și tunează-ți cazanul. Opționalele includ jante aliaj în 3 prezoane, bulbar, oglinzi cu semnalizări laterale, ploape de pisică, faruri de ceață și praf, dispozitiv special de avertizare, GPS Antenna Imitation, imitație turbină pe capotă, pachet interior Tuning Age cu husă scaun Racing Style, husă volan imitație de piele ce imită lemnul și icoana lui Nicu Guță și a pruncului Minune, poleită cu aur și încrustată cu diamante, pachet NOS, sistem autoapărare, iar pachetul M-Power, la care veți primi cadou cea mai nouă compilație cu manele. Mulțumesc, Dacia, pentru că mi-ai tunat cazanul. Dacia, pentru țăranul din tine. Nu se acordă garanție și nu răspunde pentru defectele de fabricație.